Slăvit să fie Domnul! Îi mulțumim Domnului că ne-a ajutat să ajungem în casa Lui aici. Aș vrea să începem cu cântarea numărul 2. Privește, o Doamne, la mine, căci eu te chem din mari nevoi. Și să cântăm cu toată biserica. Amin. Privește, o Doamne, la mine, căci eu te chem din mari nevoi. Ascultă, ascultă-mi rugăciunea, leagă-mi rănile care mă dor. Ascultă, ascultă-mi rugăciunea, leagă-mi rănile care mă dor. Fă ca să capăt alina Binecuvântat să fie Domnul Dumnezeu, în numele căruia ne-am adunat în această seară. Ne-am adunat ca să-i cântăm, ne-am adunat ca să ne închinăm Lui, să ne rugăm Lui, pentru că El este un Dumnezeu bun și El ne ascultă. Aș vrea să citesc un verset care se găsește la Isaia 35:10. Cuvântul Domnului spune așa: cei izbăviți de Domnul se vor întoarce și vor merge spre Sion cu cântări de biruință. O bucurie veșnică le va încununa capul, veselia și bucuria îi vor apuca, iar durerea și gemetele vor fugi.
Amin. Nu știu cu ce probleme ați venit și ce probleme vă apasă în această seară. Ce gemete și ce dureri poate. Dar în această seară Domnul Dumnezeu poate ca să facă să ne apuce veselia și bucuria. Amin. Să ne închinăm înaintea Domnului și aș vrea ca prima rugăciune să cerem binecuvântarea Domnului pentru peste acest timp și Domnul să fie slăvit și binecuvântat în veci. Ne rugăm Domnului. Luăm loc și mai cântăm o cântare spre slava Domnului. Îngerii nu cântă ca acest
Slăvit să fie Domnul! Știm că Dumnezeu se apropie de o inimă sfințită și de o inimă curățită. În Psalmul 103, cuvântul Domnului spune așa, de la versetul 11. Și cu cât sunt de sus cerurile față de pământ, atât este de mare bunătatea Lui pentru cei ce se tem de El. Cu cât este de departe răsăritul de apus, atât de mult depărtează El fără de legile noastre de la noi. Cum se îndură un tată de copiii lui, așa se îndură Domnul de cei ce se tem de El, căci El știe din ce suntem făcuți. Își aduce aminte că suntem țărână. Amin. În această seară vrem să ne și mărturisim înaintea Domnului, ca El să se poată apropia de noi, să se poată apropia de inimile noastre, pentru că prin jertfa de la Golgota, Domnul Iisus a plătit prețul suprem ca noi să putem să fim înfățișați înaintea Tatălui, atunci când El va veni să ne ia de pe acest pământ. Haideți să ne plecăm pe genunchi, pentru că în fața acestui Dumnezeu care a murit pe cruce merită să ne plecăm, să ne spunem toate păcatele, să cerem iertare, pentru că este un Dumnezeu iertător. Cerem din mâna Lui, ne uităm la El așa cum se... El, cum se îndură un tată de copiii lui, așa se îndură Domnul de cei ce se tem de El. Eu cred că noi ne temem de El, de aceea și venim să ne închinăm înaintea Lui. Haideți cu toată smerenia să ne plecăm pe genunchi și să avem o rugăciune de mărturisire. Amin.
cântare spre slava Domnului, după care fratele Bogdan va da următorul îndemn. Slăviți să fie Domnul! Stăteam și mă gândeam pentru seara aceasta, pentru un îndemn pentru frați și m-am oprit la un pasaj din 2 Corinteni de la capitolul 9. Mă uitam și am citit cuvântul aici și mă gândeam, mă, de obicei, verseturile ăștia ar fi bune să se citească și apoi să facem coleta. Asta și-am citit și Pavel vorbește bisericii din Corint, o biserică cu multe defecte. Și îi îndeamnă, le dă niște sfaturi ca să strângă legăturile. Să fie mai aproape unii pentru alții. Să gândească unii pentru alții. Să trăiască unii pentru alții. Și știți ce le zice? Lucru principal. Mergeți la biserică,
în cuvinte puține așa. Fraților, faceți coleta. Dar e mai mult decât atâta. Le vorbește despre dărnicie și le vorbește despre alte biserici. Le vorbește despre cei care au strâns și dintr-o sărăcie lucie spune că au dat enorm. Le vorbește și le spune, știți ce? Atunci când veți da și veți dărui, o să se întâmple mai multe lucruri. Când inima vi se va mișca și atunci când veți băga mâna în portofel și veți da, știți ce se va mișca? Se va mișca și inima lui Dumnezeu, se va mișca și mâna lui Dumnezeu. Și cui îți veți da, pe care îl veți ajuta, se va mișca și inima lui. La un moment dat, într-un verset, în versetul 14, zice, îi va face să se roage pentru voi și să vă iubească din inimă pentru harul nespus de mare al lui Dumnezeu față de voi. De ce? Îi zice, conștientizați. Dacă dați și dați cu bucurie, că așa spune mai sus, recunoașteți că ceea ce aveți și aveți din belșug și puteți să dați și nu o să puteți ca și creștini să ziceți niciodată că n-aveți de unde să dați, pentru că au dat aceia care aveau o sărăcie lucie, ce se va întâmpla? Veți da, recunoscând că ce ați avut, ați avut doar de la Dumnezeu. A fost harul lui, a fost binecuvântarea lui și din harul și din binecuvântarea lui Dumnezeu tu trebuie să faci, tu vrei să faci părtaș. Nu o să poți să faci mai puțin decât să-i faci părtaș și pe frați. Și ce o să se întâmple? Dragostea și părtășia între voi o să crească. Extraordinar. Era de ajuns să facem de mai multe ori coleta, o să facem cu mai multă inimă. Și am rămas la gândul acesta. Și am zis, mă, să știi că e posibil să aibă dreptate, Pavel. Am stat și m-am gândit că joi am citit din Faptele Apostolilor de la capitolul 2. Și acolo tot așa se întâmplea cu frații. Și frații acolo erau tare uniți și tare înfierbântați. Și spune că tot ce aveau de prisos era pus împreună. Și simțeam și dragostea creștea. Și a zis, cum rezolvăm problema? Că cum rezolv problema când toți stau bine? Cum ajuți? Cum dai? Cui dai? Problema e când toți stau bine. Unul când nu are, îți ia cu bucurie. Dacă toți stau bine, dar poate ar avea nevoie. Și atunci te duci să-i dai și într-un fel să-l ajuți. E posibil să se uite și ciudat la tine. E posibil să nu te accepte. E posibil să-i fi intervenit mândrie în inima lui. Zice că, bă, fratele, îmi dă mie, bă, ce crezi, bă, că eu nu am? Și zice Pavel, dacă se întâmplă așa, înseamnă că e puțină dragoste și simțiți puțin. Merge Pavel în capitolele următoare, mai departe. Și vreau să o duc pe alt plan. În rugăciunea care ne stă în față, să mai zic ceva. Dacă poate e mai greu. Știți, de obicei, cam așa ne spune cuvântul. E mai greu să dai atunci când ai mai mult, decât atunci când ai mai puțin. Și asta și m-am gândit, mă, dacă e greu, te gândești la frate și l-ai în inima lui și ți-e greu să bagi mâna în portofel. Pune mâna pe inimă. Și în seara aceasta, roagă-te pentru un frate din biserică. Roagă-te pentru o soră din biserică. Simte și adu-l înaintea lui Dumnezeu. De ce spune Pavel? Dăruiți. Pentru că ceilalți se vor ruga pentru voi.
Pentru că atunci când unul primește în nevoie, e recunoscător. Și recunoscător înaintea lui Dumnezeu. Dar ce se întâmplă în săptămână? E posibil să se aducă aminte de tine. Și să zică, bă, m-a binecuvântat Dumnezeu prin fratele acela. Mă pun pe genunchi și acum mă mai rog pentru el. Și e posibil ca în ziua aia să te fi ridicat din pat și să fi plecat grăbit la lucru și să nu fi apucat să te fi rugat. Și s-a rugat în ziua aia, fratele, pentru tine și ai avut binecuvântare în ziua aia. Și zice Pavel aici, deschide-ți inima și dă. Că dacă uiți să te rogi marți, dacă uiți să te rogi miercuri, sau și dacă te rogi, și dacă vrei să ai o zi plină de binecuvântări, știi ce contribuie? Nu numai rugăciunea ta, rugăciunea tuturor celor care se roagă pentru tine. Zice Pavel mai încolo, nu simți pentru frații și surorile tale, ca și cum ar fi doar frați și surori. Zice, ca și simte, ca și cum simte un părinte pentru copilul lui. Și aici atinge o altă problemă de-al nostru. Zice, voi sunteți copiii mei pe care v-am născut. Cum i-a născut Pavel? Pavel a propovăduit cuvântul și prin el, mulți din biserica aia s-au întors la credință. Cu vreme în urmă, se vorbea mai mult despre chestia asta și te întreba cineva. Te întreba anul acesta. Câți ani ai, frate, de credință? O, frate, 35 de ani pe cale. Frate, cât s-au întors prin tine la Domnul? Cât s-au venit la Domnul prin tine? Cât s-au născut? Pentru că toți aia pe care i-au născut și s-au dat harul Dumnezeu să te folosească. Păi așa aduc aminte rugăciune de tine și te poartă în rugăciune. Și dacă astăzi ești slab și dacă astăzi nu ești plin de dragoste, e că n-ai mai născut. Știți ce credem astăzi? Că asta e treaba păstorului, că asta e treaba prezbiterului. Vreau să vă întreb ceva. Într-o turmă, cine naște, păstorul sau oile? Păstorul păstorește, prezbiterul păstorește. Cine naște, mielușei sunt oile. Cred că am intrat la pensie. Și fiindcă am intrat la pensie, s-o stins și credința. S-o stins și dragostea. Și așa se justifică slăbiciunile noastre. Și asta și mă gândesc, uite mă, și-a plecat Plaver doar de la o strângere. Doar de la o strângere de bani. Și strângerea aia o arătat și a explicat multe lucruri. Haideți să mergem, nu o să facem strângere acum, dar o să mergem și vrem să ne rugăm unii pentru alții și să ne aducem în rugăciune. Și am vrea ca în săptămâna aceasta, pe cei pe care îi aduceți înaintea Domnului, aduceți-vă aminte și aduceți-i în rugăciune și în săptămâna aceasta. Asta e secretul și asta era secretul bisericilor aprinse, bisericilor cu mulți frați, bisericilor care simțeau. Frații, surorile, se rugau unii pentru alții. Haideți să mergem în rugăciunea asta pe genunchi și Domnul să ne ajute să ne rugăm cu foc pentru frați. Să punem mâna la inimă și să ne rugăm pentru frați și să nu uităm ajutorarea. Se spune cuvântul Domnului, nici frații nu o să ne uite. O să aducă laudă și glorie lui Dumnezeu și o să ne poarte în rugăciune. Haideți să mergem înaintea lui Dumnezeu și El să asculte rugăciunea noastră. Amin.
Mai lăudăm pe Domnul cu o cântare. Ce clip în viața mea, stau liniștit pe stâncă, ca pasărea în furtuna grea, în el am pace sfântă. Și de ce oare să mă tem? Mărire Domnului! Aș vrea să facem o rugăciune despre pentru familie, în special pentru bărbați, pentru capii familiei. Începutul Bibliei, a creației lui Dumnezeu, când Dumnezeu zice și se face. Apoi, după ce s-a făcut Dumnezeu, în Geneza 1:31 spune că Dumnezeu s-a uitat la tot ce făcuse și iată că erau foarte bune.
Astfel a fost o seară și apoi a fost o dimineață. Aceasta a fost ziua a șasea. Dacă citim mai jos, vedem creația bărbatului, Adam. Domnul Dumnezeu l-a făcut pe om din țărâna pământului, i-a suflat în nări suflare de viață și omul s-a făcut astfel un suflet viu. Apoi Domnul Dumnezeu a sădit o grădină în Eden, spre răsărit, și l-a pus acolo pe omul pe care îl întocmise. Dacă luăm ca și grădina Eden, contextul familiei și pe Adam, ca fiecare bărbat din familie, vedem cum planul lui Dumnezeu se conturează atât de frumos. Și apoi îl pune pe Adam și spune: Domnul Dumnezeu a luat pe om și l-a așezat în grădina Edenului ca să o lucreze și să o păzească. Omul cade în păcat. Și așa ne-am născut și noi în păcat. Și spune cuvântul Domnului în Geneza mai departe: atunci li s-au deschis ochii la amândoi, au cunoscut că erau goi. Au cusut la oaltă frunze de smochin și și-au făcut șorțuri cu ele. Atunci au auzit glasul Domnului Dumnezeu care umbla prin grădină, răcoarea zilei, și omul și nevasta lui s-au ascuns de fața lui Dumnezeu. Dar Domnul Dumnezeu l-a chemat pe om și i-a zis: unde ești? El i-a răspuns: am auzit glasul în grădină și mi-a fost frică, pentru că eram gol și m-am ascuns. Dacă în această zi, ca Adam din familia ta, poate că te-a răpus păcatul sau poate că te lupți cu ceva și te-ai ascuns în grădină, și Adam strigă după tine: unde ești, Adame, în această seară? Și ți-ai cusut șorți din frunzele lumii acesteia. Poate că te-ai ascuns și spui Domnului: ți-am auzit glasul. Ori poate nu mai vreau să-ți aud glasul. Pentru că Dumnezeu l-a așezat pe Adam în grădină să o lucreze și să o păzească. Păzește-ți grădina, Adame. Apoi vedem mai departe jertfa Domnului. Domnul Dumnezeu i-a făcut lui Adam și nevestei lui haine de piele și i-a îmbrăcat cu ele. A făcut haine de piele pentru că Dumnezeu a sacrificat un animal pentru om ca să-i facă haine. Și pentru noi, Domnul Iisus Hristos s-a sacrificat pe cruce ca să ne facă haine albe. Haideți să ne ridicăm pe picioare. Pentru că familia în ziua de astăzi e foarte lovită. Și Adam, poate că e ascuns. Poate că nu are haine de piele și are frunze pe el. Haideți să ne rugăm în această seară pentru toate familiile, ca Dumnezeu să ne țină puternici, să ne țină tari și să putem să-L urmăm pe El. Ne plecăm și ne rugăm Domnului.
ocupăm locurile, ne pregătim să lăudăm pe Domnul cu o cântare, îi mulțumim Lui pentru timpul acesta de rugăciune și zic ca Domnul să binecuvinteze în continuare fiecare suflet și fiecare inimă. El să toarne în inimile deschise în seara aceasta prin cei care îl vor lăuda pe Domnul printr-o cântare, printr-o poezie, prin cei care vor aduce cuvântul Domnului. Pentru că este cuvântul Domnului și cred, sunt încredințat că și în seara aceasta Domnul vrea să ne vorbească. Dacă mai este loc, dacă ai venit cu paharul gol, sunt sigur că vrei să dea peste el. Să dea peste el mai întâi paharul celor care vor aduce cuvântul Domnului. Și așa să ploaie binecuvântare. O plouat și o udat pământ în seara aceasta, să ude și inimile noastre. Plecăm acasă binecuvântați de Domnul. Îi mulțumim Lui pentru că ne iubește și este prezent în adunare și haideți să îl lăudăm din toată inima noastră pentru că merită și El să fie binecuvântat în veci. Amin. Slăvit și binecuvântat să fie Dumnezeul nostru. Lauda noastră este pentru Împăratul.
Lauda noastră este pentru Dumnezeul nostru. Lauda noastră este pentru Acel care și-a dat viața pentru noi. Slăvit să fie acest Dumnezeu minunat! Iată că Dumnezeu, în bunătatea sa, a privit și în această zi spre ființele noastre, ne-a binecuvântat, ne-a dat sănătate și ne-a dat putere să venim în casa Lui să ascultăm cuvântul lui Dumnezeu. Pentru că suntem în casa lui Dumnezeu, este așa de minunat ca fiecare suflet să-L binecuvinteze pe acest Dumnezeu. Și vreau să citesc două versete care se găsesc la 1 Corinteni, la a doua epistola lui Pavel către Corinteni, capitolul 1, versetul 3. Și fiecare inimă să aibă această binecuvântare în inima lui către acest Dumnezeu minunat. Uitați ce frumos ne spune cuvântul lui Dumnezeu aici, începând cu versetul 3. A doua epistola lui Pavel către Corinteni, capitolul 1, versetul 3. Binecuvântat să fie Dumnezeu, Tatăl Domnului nostru Iisus Hristos, Părintele îndurărilor și Dumnezeul oricărei mângâieri, care ne mângâie în toate necazurile noastre, pentru ca, prin mângâierea cu care noi înșine suntem mângâiați de Dumnezeu, să putem mângâia pe cei ce se află în vreun necaz. Amin. Iată că Dumnezeul nostru ne-a dat mângâiere, ne-a dat bucurie, cel puțin în timpul acesta pe care l-am petrecut înaintea Domnului în rugăciune, am simțit mângâierea lui Dumnezeu și cred că ai simțit-o și tu. Dacă Dumnezeu te-a mângâiat, să nu uităm niciunul din locul acesta, să mângâiem și noi pe frații noștri, pe toți acei care trec prin necazuri, pe toți acei care trec prin suferințe. Spuneți o vorbă bună celui de lângă tine și Dumnezeu să te binecuvânteze. De aceea, frați și surori, pentru că suntem adunați în locul acesta, haideți să ne salutăm cu o binecuvântare și să dăm mâna unul cu alții, dându-ne binecuvântarea lui Dumnezeu. Amin. Ca să putem pleca din locul acesta plin de bucurie. Așa este în casa lui Dumnezeu, Dumnezeu ne mângâie, iar noi la rândul nostru mângâiem și noi pe alții. Dumnezeu să fie slăvit și binecuvântat în veci de veci. Amin. Haideți acum să înălțăm o rugăciune către Dumnezeu. Noi ne-am binecuvântat unii pe alții. Haideți să-L binecuvântăm și pe acest Dumnezeu minunat, așa cum am citit în versetul acesta. Să-L binecuvântăm pe acest Părinte al îndurărilor, că ne-a dus în locul acesta și să rugăm ceva. În urmă, după ce îl binecuvântăm, după ce îl lăudăm prin rugăciunea noastră, să-i spunem, Doamne, eu sunt în locul acesta. Acum fiecare își cunoaște paharul, cât este de gol sau cât este de plin. Dar vreți ca paharul vostru să fie plin? Cereți-i de la Dumnezeu. Noi suntem oameni, nu ce am putea să vă dăm vouă. Dar unul care este viu și care îți cunoaște inima ta, el poate să-ți dea din belșug. Dar știi cum va da? După cum ceri. Dacă ceri ca paharul tău să fie plin, va fi plin. Dacă vrei doar o mângâiere, doar un cuvânt, așa îți va da Dumnezeu. Dumnezeul nostru este un Dumnezeu care îți dă după cât dorești tu. Haideți acum să intrăm în rugăciunea aceasta, să-L binecuvântăm pe Dumnezeu, să-L lăudăm și să-I cerem. Doamne, vreau ca astăzi, plecând din locul acesta, să fie paharul meu plin și să dea peste el, ca să putem să mergem afară și să le dăm și celorlalți ce ne-a dat Dumnezeu astăzi. Domnul să ne binecuvânteze. Intrăm în rugăciune înaintea Domnului.
Vă rog să ocupați locurile și să cântăm o cântare spre slava Domnului, după care am să anunț celelalte puncte. Slăviți să fie Domnul! Ați cântat împreună cu acești tineri frumoși care au cântat această cântare? În cântarea aceasta ei cântau voia ta, nu voia mea. Dacă facem voia lui Dumnezeu, fraților și surorilor, umblăm fericiți pe pământul acesta. Chiar dacă sunt necazuri, chiar dacă sunt boale, sunt atâtea lucruri frumoase pe care Dumnezeu le face în viața noastră chiar când trecem prin lucrurile acestea, prin încercările acestea. Dar dacă faci voia lui Dumnezeu, inima ta este plină de bucurie. Domnul să vă binecuvinteze și să faceți voia lui Dumnezeu din toată inima. Avem un har din partea lui Dumnezeu să avem în mijlocul nostru mai mulți frați care ne vizitează și doresc din toată inima ca Dumnezeu să-i binecuvinteze, pentru că au ales să fie împreună cu noi la această slujire, înaintea acestui Dumnezeu minunat. De aceea vreau ca să-i prezint și să se ridice în picioare frații și surorile pe care îi voi prezenta și cu toții să-i binecuvântăm și pentru slujirea pe care o vor face
și pentru că sunt în locul acesta ca împreună să-L slujim pe acest Dumnezeu minunat. Vreau să prezint prima dată pe fratele Alex și Adelina, care se află în mijlocul nostru, vă rog să vă ridicați. Domnul să vă binecuvinteze. Ei au venit din Hinton, de aproape de Jasper, la vreo câteva sute de kilometri sau zeci de kilometri, nu știu exact unde e exact orașul acesta, dar ei de fapt au venit din Kitchener și s-au mutat în Hinton. Domnul să-i binecuvinteze și pentru slujirea pe care vor avea în această seară și pentru viitorul apropiat, când ne vor mai vizita, că cu siguranță ne vor mai vizita în viitor. Fiți binecuvântați de Dumnezeu și Dumnezeu să vă dea bucurii și har și în această zi în mijlocul nostru. De asemenea, vreau ca să prezint pe Damian și pe sora Iulia, care sunt tot în mijlocul nostru, ei sunt vin de la biserica din Abosfor. Domnul să vă binecuvinteze, vă mulțumim și vouă că ați venit și participați cu noi la această slujire. Domnul să vă întărească și să vă binecuvinteze. Mai avem în mijlocul nostru și pe Emanuel Didea. Domnul să te binecuvinteze. De mult timp nu ne-am mai văzut, iată că din nou ne vizitează. Vreau ca binecuvântarea lui Dumnezeu să fie peste tine și peste familia ta, frații și surorile tale din Abosfor. Domnul să fie binecuvântat. Și familia Cornea, am văzut în mijlocul nostru de la Biserica Bethany. Domnul să vă binecuvinteze și pe voi și să vă dea bucurie în această zi împreună cu noi. Haideți acum, fraților și surorilor, să slujim lui Dumnezeu cu tot ceea ce Dumnezeu ne-a pus pe inimă. De aceea rog tinerii să se pregătească să laude pe Domnul cu o cântare, după care sora Mimi și fratele Dani au o cântare spre slava Domnului, sora Magda are o cântare spre slava Domnului, iar în urmă fratele Alex va avea o cântare spre slava Domnului. După ce ascultăm aceste puncte, vrem să ascultăm cuvântul lui Dumnezeu și dorim din toată inima ca Dumnezeu să ne vorbească și în această zi și prin cuvântul Său. De aceea doresc din toată inima ca Dumnezeu să-L călăuzească, să-L întărească, să-I dea curaj în vestirea Evangheliei la fratele Romi și Dumnezeu să fie cu noi și să ne vorbească nevoilor noastre. Pentru că Dumnezeu ne știe nevoile și știe de ce avem nevoie. Domnul să fie binecuvântat în toate. Amin. Știu că nu greșesc.
și când drumul-i greu, toate popoarele lumii să se creadă în El. Eu mă încred doar în Domnul, știu că nu greșesc. Eu mă încred doar în Domnul, în Duhul Său Sfânt. Eu mă încred doar în Domnul, aici pe pământ. El e al meu turn în care la necaz ader. Eu mă încred doar în Domnul, știu că nu greșesc. Pe Domnul să vezi, ajutorul meu, El e slava mea. Și când drumul-i greu, toate popoarele lumii să se creadă în El. Eu mă încred doar în Domnul, știu că nu greșesc. Oh,
totul ce poartă în el pe Dumnezeu. Nimic nu sunt, nimic sub soare, dar tu te dai pentru nimic. Înveți să fii e mult prea scumpă viața asta ca să o petreci nepăsător. E mult prea scumpă orice clipă s-o lași să treacă fără spor. E mult prea scumpă orice clipă să treacă fără spor. E mult prea scump cuvântul vieții să-l poți uita și un ceas măcar. E mult prea scumpă rugăciunea să-i poți nesocoti vreun har. E mult prea scumpă rugăciunea să-i poți nesocoti vreun har. E mult prea scumpă adunarea să nu faci totul pentru ea. E mult prea scumpă e mult prea scumpă îmbrățișarea să-ți pară vreo iertare grea. E mult prea scumpă răsplătirea statorniciei la sfârșit. Să-ți pară acum prea grea încercare scumpă mântuire.
slăvit să fie Domnul. Slăviți să fie Domnul! Amin! Cu ajutorul Domnului suntem în locul acesta și putem să luăm aminte la cuvântul Domnului. M-a cercetat cu cântarea care a spus că sunt doar un ciob. Și sunt doar un ciob. Dar știți ce frumos? Chiar dacă sunt doar un ciob pe care îl cheamă Rumi. Ciobul ăsta, dacă stă în fața lui Hristos, poate să aducă lumină. Pentru că orice ciob de stircă, cât ar fi el de mic, când lumina lovește în el, ciobul reflectează mai departe. Și n-aș dori să știe nimeni cine a predicat ca și nume. Aș vrea să știe că a predicat poate un ciob. Dar tare m-aș bucura să rămână cu ceva din ce e scris în cuvântul Domnului. Asta e dorința sufletului meu oricând
pot să slujesc într-un fel sau altul. Nu mă interesează numele. Mă interesează să spună cineva odată, s-a spus, s-a zis, sau că e scris. Că atunci știu că ciobul a stat în direcția luminii adevărate. Slăvit să fie numele Domnului. Acum, cu respect, vă rog să ne ridicăm pe picioare și să ascultăm cuvântul Domnului care este scris la pagina 1037, Evanghelia după Ioan, începând cu versetul 30 din capitolul 8. Evanghelia după Ioan, capitolul 8, versetul 30, și vom citi până la versetul 39, inclusiv. Pe când vorbea Iisus astfel, mulți au crezut în El. Și a zis iudeilor care crezuseră în El, dacă rămâneți în cuvântul meu, sunteți în adevăr ucenicii mei. Veți cunoaște adevărul și adevărul vă va face slobozi. Ei i-au răspuns, noi suntem sămânța lui Avram, n-a fost niciodată robii nimănui. Cum zici tu, veți fi slobozi? Adevărat, adevărat vă spun, le-a răspuns Iisus. Oricine trăiește în păcat, este rob al păcatului. Și robul nu rămâne pururi în casă, și fiul însă rămâne pururi. Deci dacă fiul vă face slobozi, veți fi cu adevărat slobozi. Știu că sunteți sămânța lui Avram, dar căutați să mă omorâți, pentru că nu pătrunde în voi cuvântul meu. Eu spun ce am văzut la tatăl meu și voi faceți ce ați auzit la tatăl vostru. Tatăl nostru, i-au răspuns ei, este Avram. Iisus le-a zis, dacă ați fi copiii lui Avram, ați face faptele lui Avram. Amin. Până aici cuvântul Domnului, cu respect vă rog să luați locurile. Nu știu dorința niciunea care a venit în locul acesta, de ce a venit, cu ce scop a venit. Cu toate că spunem că am venit să ne întâlnim unii cu alții și să ne rugăm Domnului. Să știți că de multe ori scopurile diferă de la om la om. Să știți că de multe ori unii, nu toți, cad în lațul fățărniciei sau vicleniei, cum s-a predicat și duminica trecută. Și tare nu-mi plac lucrurile astea, mie personal. Și cred că nici Domnului nu-i plac. Și venim cu scopul să ne întâlnim cu Domnul, cred că ne întâlnim cu El. Cred că Dumnezeu ne va vorbi, ori prin cine va predica, ori cine va cânta, ori cine va sluji la templul de rugăciune, Dumnezeu e gata să vorbească. E greu în ziua de astăzi să-ți păstrezi echilibru și să nu fii fățarnic. Știți de ce? Pentru că la oameni nu le place oamenii direcți. Dacă ești direct cu omul, nu ești apreciat. Dacă îi spui în față ceea ce ai să-i spui, nu te vede prea bine. Trebuie să le iei așa mai pe ocolite, cum spun unii. Ia-l pe ocolite, să vezi dacă nu cumva ajungi să fii fățarnic sau viclean. Ai ocazie să o faci. Ia-l pe ocolite și vei vedea dacă va da bine sau nu va da bine. Am preferat totdeauna să fiu direct cu oamenii, indiferent de ceea ce a urmat după aceea. Pentru că am știut că sunt liber în duhul și în cugetul meu și nu am lucruri ascunse față de nimeni. Dorește să fii liber. Cuvântul Domnului în subtitlul acestui capitol vorbește adevărata slobozenie. Ipocrizie găsim foarte multă în foarte multe locuri. La locul de muncă, n-ați văzut de multe ori lucrează unul cu altul, dar lucrează că n-au ce face, nu că le place. Pavel n-a fost un ipocrit. Pavel, când nu s-a putut înțelege cu unul dintre apostoli, i-a spus, știi ce, tu la stânga, eu la dreapta. El n-a putut să înghită unele lucruri și bine ar fi să nu le înghițim nici noi. Să fim drepți și să mergem drept. Va fi greu și tot mai greu să mergi drept. Că societatea din ziua de azi nu prețuiește oamenii care merg drept și care vorbesc și spun adevărul din inimă. Nu prețuiesc. Din păcate, nici unii care se numesc creștini nu prețuiesc aceste lucruri. Pe când vorbea Iisus astfel, mulți au crezut în El. Iisus vorbea direct. Cu toate acestea, mulți au crezut în El. Au fost mulți împotriva Lui. Mulți au spus că au drac, are drac. Mulți au spus că cine e ăsta? Fiul tâmplarului?
De ce să-L ascultăm? Dar uitați ce frumos spune versetul 31. Îmi place tare mult cuvântul Domnului când spune Domnul Iisus Hristos: dacă rămâneți în Biserica Muntele Sionului din Baia Mare, dacă rămâneți în adunarea păstorului nu știu care, dacă rămâneți în fundația nu știu care, nu zice așa. Pentru că tot ce este pe pământul acesta, cum spunea cineva odată, atât iudaismul cât și creștinismul, sunt efecte trecătoare. Dacă rămâneți în cuvântul meu, spune cuvântul Domnului, sunteți în adevăr ucenicii mei. Am intitulat mesajul din seara zilei de azi: să rămânem în cuvântul Domnului. Și Dumnezeu să ne ajute pe unul fiecare. Să rămânem în cuvântul Domnului. Și ca să rămâi în cuvântul Domnului, astăzi e mai ușor ca în zile din trecut. Pentru că în trecut nu era Biblia scrisă. Oamenii își transmiteau credința din vorbă în vorbă. Mai era câte o descoperire din când în când, se mai țineau de lucrarea aceea. Azi s-au schimbat puțin lucrurile. Avem o Biblie, atât Noul, cât și Vechiul Testament, de unde putem să învățăm ca să ne ținem de cuvântul Domnului. Și bine ar fi dacă ne-am ține doar de El și nu de altceva și nu de altcineva. Cuvântul Domnului, știți, am auzit expresia de multe ori: măi, cu adevărul, zice, zdrobești oase, cu adevărul omori. Frații mei, cuvântul Domnului nu moară niciodată, chiar dacă e spus direct. Cuvântul Domnului nu rănește niciodată, chiar dacă e spus direct. Cuvântul Domnului aduce doar viață, tămăduire și izbăvire, slăvit să-i fie numele. Numai oamenii un pic inversează lucrurile și spun: mă, de ce ai spus așa direct? Păi cum vrei să-i spun? Să par altfel decât ceea ce sunt? Păi nu poți să-i spui direct că îl omori. Nu-l omori. Așa crezi tu. Așa crede cel poate mai slab în credință că îl omori. Știți? M-am gândit de multe ori că să fac două greșeli când vestim cuvântul Domnului. Poate mai multe. Două am văzut eu. Sunt oameni care vestesc cuvântul Domnului și o fac în așa fel, crezând că ei știu totul și vor doar să te învețe, să învețe adunarea, să te învețe pe tine, să mă învețe pe mine. Și ei cunosc totul. Și ei sunt undeva sus și restul trebuie să învețe de la ei. Sunt oameni care așa predică cuvântul. Și sunt oameni care predică cuvântul și crede, îi consideră pe toți egal cu el. Eu așa mă consider și așa m-am considerat totdeauna, egal și cu cel mai tânăr și cu cel mai în vârstă. Și cred că în ambele părți este puțină greșeală. De ambele părți. Cu toate acestea, cuvântul Domnului se vestește, alții îl primesc, cred în cuvântul Domnului, aduce eliberare și izbăvire și Dumnezeu e proslăvit. Armânia cuvântul Domnului, vreau să prezint doar trei caracteristici în seara zilei de azi, care ne ajută să rămânem în cuvântul Domnului. În Corinteni, Unu Corinteni, capitolul 14, versetul 33. Armânia în cuvântul Domnului înseamnă armânia în rânduială. Uitați ce spune cuvântul Domnului aici. Căci Dumnezeu nu este un Dumnezeu al neorânduielii, ci al păcii, ca în toate bisericile sfinților. Vrei să rămâi în cuvântul Domnului? Fără rânduială. Și să fac rânduială. Știți? De multe ori mă costă ce vorbesc.
pentru că știu ce vorbesc și nu vorbesc din închipuiri sau din știri sau din ce am auzit de la alții. Acolo unde am fost, am văzut, am cunoscut, am pipăit și pot să mărturisesc. Rânduiala un lucru mare în multe adunări în ziua de astăzi. E lucru foarte mare. Să știi cine e rânduit pentru un lucru și să-l facă. Și eu să nu mă bag peste el. Că e rânduit. Și atunci e rânduială. Când cel ce cântă, are o cântare să o cântă din toată inima. Și eu nu mă bag peste el. Îl lăs să cânte. Și am zice că rânduiala e doar în Noul Testament. Dar în 2 Cronici, capitolul 35, cu versetul 15, atunci când David i-a așezat pe toți la locurile lor în templu, spune că a făcut o rânduială. Rânduiala și din vechiul s-a păstrat și nou. 2 Cronici, capitolul 35, cu versetul 15. Uitați ce spune cuvântul Domnului. Cântăreții, fiii lui Asaf, stăteau la locul lor, după rânduiala lui David. Lui Asaf, lui Heman și lui Edutun, văzătorul împăratului, ușierii, de asemenea erau fiecare la ușă. N-au avut voie să se bată de la slujba lor, căci frații lor, leviții, au pregătit ce era pentru ei. Rânduiala din Vechiul Testament nu-i ceva nou. O venit Dumnezeu și Domnul Iisus Hristos nu a adus altceva pe pământ decât asta a încercat și El să facă, să facă rânduială. Să facă rânduială că a intrat în templu, că se făcea lucruri care nu trebuiau făcute în locul acela, să facă rânduială în orice împrejurare. S-au aflat, au încercat doar să facă rânduială. La oameni nu le place rânduială. La oameni nu le place rânduială. Și uneori trebuie să lupți cu oamenii să înțeleagă că trebuie rânduială și în adunare. Știți? La locul de muncă fiecare vă place rânduială, nu-i așa? Vă place când sunteți trei și lucrați la un job, unul să răspundă. Și supervisorul vrea unul să răspundă pentru lucrul care îl face. Nu-i întreabă pe toți trei, că se întâmplă acolo un ghiveș și nu mai înțelege omul nimica. Are un responsabil cu care se ocupă. Ei, la fel, trebuie să fie și în biserică. Trebuie să fie rânduială. Dacă nu e rânduială, e neorânduială. Și cuvântul Domnului spune la un moment dat, în 1 Tesaloniceni, capitolul 5, cu versetul 14, că să-i mustri pe cei ce trăiesc în neorânduială. Când vezi că e neorânduială undeva, du-te și spune omului. Eu știu că nu o să te aplaude și nu o să te iubească. Nu o să te iubească, ascultă-mă ce spun. Dacă tu spui că nu e rânduială, nu o să te iubească. Am fost în adunări, în puține adunări am fost. La cât începe, frate, programul? La 5. Păi dacă e rânduiala la 5, eu la 5 ar trebui să fiu aici. Că sunt excepții, că întârziu și anumite lucruri mă împiedică câteodată, asta e altceva. De regulă, sunt la 5, fără câteva minute în locul acesta, că așa e rânduiala. Nu e așa? La cât trebuie să termine? Și ce zic unii frați? Când voiește Domnul? Așa am întâlnit. Când dă Domnul? Păi mă, frate, dar la lucru merg și stai cât dă Domnul? Eu nu cred să stai cât dă Domnul la lucru. Ce bine când se țin oamenii de rânduială. Dar la oameni le place crezând că dacă nu fac rânduială, atunci Domnul lucrează. Și dacă e rânduială, Dumnezeu nu lucrează. Dar cuvântul Domnului din 1 Corinteni, capitolul 14, cu 33, spunea că Dumnezeu e Dumnezeul orânduielii. Nu e așa? Deci înseamnă că lucrează și când e o rânduială. Când e o rânduială, nu știu dacă Dumnezeu lucrează sau cine lucrează. Nu știu. Și nici nu vreau să spun. Și nici nu vreau să știu. Nu ne place rânduială. Dacă vrem să facem, sau alții vor să facă rânduială, și știți, nu ne place de multe ori rânduială. De multe ori, la mulți oameni nu le place rânduiala pentru că nu e rânduială în viața lor. Și stai și intri în contact cu ei și vezi că nu e rânduială. Și vezi că n-are niște principii, că normal rânduiala asta e, niște reguli, niște principii în viață după care să fii condus, după care să iei niște hotărâri și rânduiala trebuie făcută după cuvântul Domnului. Nu după lucrări ale Duhului Sfânt, nu după păreri personale sau după grupuri și grupulețe, că grupul ăsta e mai mare și are o părere mai bună și hai să facem cum au spus ei. Nu după asta se face rânduială.
Nu se face rânduială după fratele care predică cel mai bine sau prorocește cel mai mult. Nu după asta se face rânduială. Pentru că mulți așa cred. O zis fratele, zice. O zis sora. Păi bine, dar ce zice cuvântul? Spune cuvântul ce a spus fratele? Trebuie să facem. Nu spune? Îl lăsăm acolo. Acolo unde îi cu părerea lui. Trebuie rânduială. M-a încertat cu fratele meu. Dau un exemplu. Cum îmi pun în rânduială cu el? Mă împac cu el, nu-i așa? Eu dacă l-am vorbit pe fratele meu de rău, la alt frate, și am aflat că nu e adevărat, ce fac? O los așa, că nu mai trebuie să știe că eu am greșit, să rămână fratele vinovat pe viață. Asta nu-i după rânduială. Asta nu-i după Scriptură. Știți? Am întâlnit caz când s-a spus, știi ce? Dacă ai vorbit de rău, taci acum, nu mai spune nimic. Nu mai trebuie să spui nimic, zice. Lasă-le așa cum îs. Aia nu-i rânduială, frate și soră. Când ești pus pe direcția asta, să știi că nu ești după cuvânt. Și persoana care vine cu sfatul ăsta, nu-i după cuvânt. Știu că nu e un lucru popular ceea ce spun eu. Pentru zice fratele, păi să nu se facă gălceavă, să nu se facă de... Ba, nu trebuie să facă gălceavă, că așa cum l-ai vorbit de rău, tot așa, încet și tot așa frumos, mergi și le vorbești de bine. Și schimb lucrurile. Tu care le-ai stricat și eu care le-am stricat. Îți dator să le scrim. Și atunci îmi fac rânduială în viață. Și atunci pot să vin la adunare și să stau liniștit. Și pot să-mi fac rânduială în toate domeniile vieții. Cuvântul Domnului în 1 Corinteni, capitolul 14, cu 40, spune... Dar toate să se facă în chip cuvincios și cu rânduială, în adunare. E vorba de adunare. Toate să se facă în chip cuvincios și cu rânduială. Păi nu e așa că au rânduit frații de pe vremuri, nu de acum, nu de un an, doi, să fie un timp de rugăciune. Nu e așa că au rămas așa, că așa au fost rânduit și au fost un lucru potrivit cu Scriptura. Uite că de noi ăștia și astăzi. Au fost făcut cu rânduială. Au fost implementat în bisericile sănătoase cu rânduială, unul să prorocească și alții să judece lucrările care au fost. Da, așa spune cuvântul Domnului în Corinteni, că poți să judeci lucrările. Nu pe om, lucrarea care a fost. Și o judeci în lumina Scripturii. Și vezi dacă rămâne în cuvântul Domnului. Și dacă rămâne, îl iei. Și dacă nu rămâne, ce faci? Mergi și te cerci cu cel ce a avut lucrarea? Nu te cerci. Îl lași în pace. Tu rămâi în rânduială. Tu îl lași în pace și rămâi liniștit. Rămâi în cuvânt. Ce bine ar fi să trăim cu toți în rânduială. E greu în rânduială să trăiești. Pentru că se întâmplă să-l superi pe fratele și pe sora. Se întâmplă. În căsnicie. Nu e așa că se întâmplă să se superi unul pe altul. E așa și cu fratele și cu sora. Tot te superi. Vine momentul când ai greșit față de el sau greșește el față de tine. Și ca să pui rânduială în relația ta cu el, mergi și spui, iartă-mă. Numai câteodată se întâmplă ceva, știți? Eu greșesc față de fratele meu și mă duc și îi spun. Eu știu ce am greșit. Vă dau un exemplu. Am luat ceva ce îi aparține. Și eu spun, frate, iartă-mă. Și fratele spune, păi de pentru ce să iert? Că el nu știe că eu l-am păgubit. Păi iartă-mă că te-am greșit. Ți-am greșit. Nu funcționează. Vă spun de ce. Iartă-mă că te-am furat, frate. Așa trebuie să-i spun, dacă am luat ce e noia meu și am luat de la el. Nu trebuie să o spun în fața tuturor să știe toți cum am greșit. Iartă-mă că te-am mințit, frate. Iartă-mă că te-am bârfit, frate. Iartă-mă, soră, că te-am vorbit de rău. Că dacă eu spun iartă-mă, el nu are de ce să mă ierte. Nu să rupe legătura aia care s-a făcut între mine și el. O legătură rea. Nu să rupe. Că nu o dau pe față. Și mă duc superficial cu iertare înaintea fratelui și a sorei și superficial primesc iertare. Și tot nu-s dezlegat în inima mea și nu-s liber în sufletul meu. Pentru că, știi ce, frate, iartă-mă. Dacă ți-am greșit, mă mai duc și așa. Dacă ți-am greșit, dar eu știu că am greșit. Dacă ți-am greșit, nu există așa ceva dacă ți-am greșit. Păi dacă ori am greșit, ori n-am greșit. Asta înseamnă rânduială. Se pui în rânduială cu fratele tău, cu sora ta, cu vecinul tău, cu colegul tău de muncă, cu supervisorul tău, ai greșit.
Puneți viața în rânduială și să-mi pun viața în rânduială, potrivit cu cuvântul Domnului. Și nu, să nu crezi că, știți cum credem noi, lasă că, am auzit vorba asta, lasă că timpul vindecă totul. Timpul nu vindecă nimic. Nimic nu vindecă timpul. În timp, rănile de la o mână se cicatrizează, dar nu le vindecă timpul. Dumnezeu vindecă totul. Și Dumnezeu vindecă dacă dau pe față păcatul care l-am săvârșit. Atunci îmi vindecă legătura mea cu fratele, legătura mea cu sora. Dar dacă nu, ce să vindece Dumnezeu? Când mă duc la doctor, nu e așa că mă duc la doctor și îmi place să mă duc la doctor și să ascult de el. Dar de ce ascult de el? Nu știu. E doctor, spun eu. Mă duc cu avionul și zbor undeva mai departe sau mai aproape, nu contează. Nu e așa că ascult de stoarze care sunt acolo. Ascult de ei. Dar nu-i cunosc, nu le știu calificarea și am și încredere în ei. Și și în pilotul în care nu l-am văzut niciodată și poate nici nu-l văd nici când urc, nici când cobor pe avion. Pentru că sunt niște rânduieli. Și dacă te ții de rânduielile care sunt stabilite, potrivit cu cuvântul Domnului, totul va ieși bine. Totul va fi minunat. Nu va fi turburare, nu va fi... Și ce va fi mai mult? Ne vom strânge mai bine și mai mult la oaltă. Când voi face rânduială în viața mea și în legăturile mele cu frații și cu surorile care sunt împrejurul meu. Și Dumnezeu să ne ajute la lucrul acesta. Al doilea lucru la care aș vrea să trec este, se găsește scris în versetul 38 din capitolul 8 Ioan. Și aici cuvântul Domnului spune: eu spun ce am văzut la tatăl meu. Auziți? Eu spun. Și uitați ce spune mai departe. Și voi faceți. Eu spun, spunea Domnul Iisus Hristos, și voi faceți. Dar oare ce făceau? Ce zicea Domnul? Ce ați auzit de la tatăl vostru. Eu spun și voi faceți. Al doilea lucru este ascultarea. Îți place să rămâi în cuvântul Domnului în ascultare? În ascultare de cuvântul Domnului, nu de alte lucruri. Eu spun și voi faceți. Mă întâlnesc odată cu cineva și spun: mă, dar au spus fratele cu tare așa. Mă, știi ce zice? Mă, nu asta au vrut să spună. Apoi, frate și soră, eu vreau să spun ceva. Eu niciodată nu trec mai încolo de ceea ce spune un sau altul mie personal. Mă opresc la ce mi-au spus. Eu nu mă gândesc ce au vrut să-mi spună. Eu îi spun direct ce am să-i spun și nu vreau să spun altceva. Nu vorbesc niciodată cu subînțeles să înțeleagă el. Nu trebuie să înțeleagă el, pentru că s-ar putea să înțeleagă un lucru care eu nu doresc să-l înțeleagă. De aceea e bine să fii direct cu omul. Îți place să asculți. De cine îți place să asculți? Știți? De multe ori ne place să ascultăm de cine ne face bine. În rest, ne mai gândim. În Romani, cuvântul Domnului, versetul 1, haideți să vedeți ce spune cuvântul Domnului aici. Oricine, deci aici ne cuprinde pe toți, și pe bogat, și pe sărac, și pe cel cu școală, și pe cel fără școală. Oricine să fie supus stăpânirilor celor mai înalte. Îți place să fii supus stăpânirilor? Cât îți place să plătești taxele? Că e o problemă. A ajuns problemă și între cei ce se numesc creștini, încercând să mai taie din taxe, cum or putea ei, cu o vorbă neadevărată, cu ceva. Și uitați ce spune. Să fim supuși. E potrivit cu cuvântul Domnului sau cu o părere personală? Eu văd că e scris în Biblie. Cred că și la dumneavoastră la fel e scris. Auziți ce spune cuvântul Domnului mai departe? Căci nu este stăpânire care să nu vină de la Dumnezeu. Și stăpânirile care sunt au fost rânduite de Dumnezeu. Auziți? Dumnezeu a rânduit să conducă țara asta pentru o vreme Trudeau. Ce ai tu cu Trudeau să-l înjuri sau să gândești rău împotriva lui? Că Dumnezeu l-a rânduit să fie acolo. Așa cum îi. Bun sau rău, nu-i treaba mea. Nu știu. Ce ai cu ministrul ăla din provincia din care ești? Băi, ăsta face cu tare. Ăsta, dar ce treaba mea, ce face el? Păi treaba mea spune să ascult el și să fiu supus. Atât. În legătura mea cu el. Eu trebuie să fiu supus și dau dovadă că rămân în cuvântul Domnului. Știți? La un moment dat, Domnul Iisus Hristos în Matei, capitolul 22, spunea celor care au venit să-L ispitească și l-au întrebat. Matei 22, versetul 17.
Spune-ne, dar ce crezi? Nu de multe ori vă întreabă și pe voi oameni, dar ce crezi, mă, cum ar trebui să fac eu cu taxele astea? La cine să mă duc? Cine mă poate ajuta? Se cade să plătim bir cezarului sau nu? Iisus, care le cunoștea vicleșugul, a spus, pentru ce mă ispitiți fățarnicilor? Arătați-mi banul birului. Și ei au dus un ban. El i-a întrebat, chipul acesta și slovele scrise pe el ale cui sunt? Ale cezarului, i-au spus ei. Atunci le-a zis, dați dar cezarului ce este al cezarului și lui Dumnezeu ce este al lui Dumnezeu. Poți să dai cezarului ce al cezarului? Poți să dai și să fii liniștit și să rămâi liniștit? Că nu-i ușor. Dacă vrei să asculți de cuvântul Domnului, nu-i ușor. Când mergi să îți cumperi o casă, nu mai poți să minți. Să spui acolo că ai alt venit decât ăla care l-ai. Dacă vrei să vinzi o mașină, nu poți să pui acolo altceva decât cu cât o vinzi. Pentru că tu vrei să asculți, să fii supus stăpânirilor. Așa cum spune cuvântul Domnului. Iar dacă vom vedea din nou la Romani, capitolul, tot la capitolul 13, cu versetul 2, uitați ce spune cuvântul Domnului. De aceea, cine se împotrivește stăpânirii, se împotrivește rânduielii. Auziți? Ascultarea cum e legată de rânduială. Rânduielii puse de Dumnezeu. Și cei ce se împotrivesc își vor lua osânda. Și uitați ce spune mai departe cuvântul Domnului. Dregătorii nu sunt de temut pentru o faptă bună, ci pentru una rea. Vrei dar să nu-ți fie frică de stăpânire? Fă-ți binele și vei avea laudă de la ea. Fă binele, frate și soră. Declară venitul care l-ai. Nu declara altceva. Uitați, el, cine e el aici? Dregătorii. Da? El este slujitorul lui Dumnezeu. Vă dați seama cine-i cel ce stăpânește păstă țară, păstă oraș, păstă provincie? Slujitorul lui Dumnezeu, frate și soare, nu-ți vine să crezi lucrul. Mie nu mi-a venit să cred că n-am citit lucrul ăsta. El este slujitorul lui Dumnezeu. Auzi, mă, cine e ăsta? Și noi credem că slujitorii sunt numai aia care vorbesc din cuvânt sau fac o lucrare în casa Domnului. Și uitați ce zice mai departe. Pentru binele tău. Auzi? Și mai poți să spui ceva rău la adresa lui Trudeau? Mai poți să spui ceva rău la adresa ministrului sau taxelor? Păi pentru binele tău. Dar dacă faci rău, teme-te că nu degeaba poartă sabia. El, adică dregătorul, este în slujba lui Dumnezeu ca să-l răzbune și să pedepsească pe cel ce face rău. Pe cine să răzbune? Să-l răzbune, scrie acolo. L-ul este cu literă mare. Să-l răzbune pe Dumnezeu. Dregătorul, care nici dubănuim că ce treabă are el cu Dumnezeu? Păi n-are el treabă cu Dumnezeu, are Dumnezeu treabă cu el. Ca să ne țină pe noi în frâu și ca să ne pună acolo o sarcină pe umeri, ca să știm că nu suntem de capul nostru și este o rânduială și trebuie să dăm dovadă de ascultare ca și copii de Dumnezeu. Slăvit să fie numele Domnului. Știți? Ascultarea. Dacă asculți, nu înseamnă că ești la capacitățile mentale mai redus decât alții. Mulți așa cred, băi, ăla nu știe nimica, zice. Ăla face cum îi se spune. Ăla împlinește cuvântul Domnului. Ăla rămâne în cuvânt. Că de multe ori unii abuzează de alți oameni și încearcă, prin felurite metode, să-i manipuleze, spunându-le că ei trebuie să asculte orice ar zice sau orice ar face ei. Pentru că așa au rânduit Dumnezeu. Dumnezeu a rânduit să ascult și eu și dumneata. Știi până când? Până când te pun să faci ceva ce împotriva cuvântului. De acolo nu mai pot să stau să te ascult. Dacă tu vii să mă minți, dacă tu vii să mă înșeli, dacă tu vii să fii fățarnic, nu pot să stau să te ascult. Te ascult, dar te las în pace. Nu stau liniștit că toate or fi bine. Că Domnul a lucrat. Păi a lucrat Domnul. Dar Dumnezeu mi-a dat și puțină înțelepciune să știu să mă feresc de anumite capcane ale unora care așa zis creștini. Pentru că au doar un botez și frecventează o biserică. Și ei, în viața de zi cu zi, sunt altceva decât ceea ce ar trebui să fie. E frumos să fii creștin în adunare, dar nu e ușor să fii creștin afară. Ca afară, să fii creștin trebuie de cele mai multe ori doar să asculți și să stai în rânduială. Și nu poți nici să te cerți. Îmi spunea cineva odată, a fost un eveniment mai deosebit, păi mă, trebuie să ieșiți în stradă. Păi am spus, dar unde scrie în Biblie că trebuie să ieși în stradă să fac demonstrații?
Mie nu scrie nicăieri în Biblie. Scrie că să mă rog, să postesc, lucrurile astea scrie să le fac. Dar să ies în stradă, eu nu ies. Eu am primit doar un drept, potrivit cu cuvântul lui Dumnezeu. Dreptul de a fi copilul său. Ăsta e dreptul meu, care nu mi-l poate lua nimeni și de asta mă țin. Dreptul meu pe pământul ăsta e prea limitat și nu se merită să mă lupt pentru niște drepturi trecătoare și să mânjesc sufletul. Nu se merită. Cuvântul Domnului, versetul 47, tot din Ioan capitolul 8, spune: cine crede, cine este din Dumnezeu, ascultă cuvintele lui Dumnezeu. Auzi ce ascultă omul lui Dumnezeu? Cuvintele lui Dumnezeu. Voi de aceea n-ascultați, pentru că nu sunteți din Dumnezeu, le spunea fariseilor și cărturarilor. Deci cei ce nu ascultă, fraților, nu-s din Dumnezeu, fraților. Poți să ai legământ, poți să vorbești în limbi cât vrei, dacă tu nu asculți de ce scrie în Biblie, ascultă-mă ce spun potrivit cu cuvântul Evangheliei. Nu ești din Dumnezeu. Nu sunt din Dumnezeu. Nu sunt. Numai cred că sunt. Grozav lucru. Și tare lucru. Cum să nu fiu din Dumnezeu? Că am legământul. Vin la adunare. Când? Dau îndemnul. Predic. Fac atâtea. Mă duc la grupă. Fac ce pot. Faci aici. Dar ce faci afară? Ești în îndoială cu frații tăi, cu vecinii tăi, cu surorile tale? Dai dovadă de ascultare față de cei din jur? E greu să asculți. E greu să asculți și știți cine nu ascultă? Cine nu poate fi smerit? Cuvântul Domnului Petru spune că toți, și tinerii, și cei mai în vârstă, Petru, capitolul 1 Petru, capitolul 5, versetul 5, tot așa și voi, tinerilor, fiți supuși celor bătrâni. Supunerea implică automat ascultare. Și toți în legăturile voastre să fiți împodobiți cu smerenie. Auzi? Cine vrea să fie împodobit în ziua de azi cu smerenie? Ca fi smerit. Fiecare zice, băi, e smerit. Și vezi, smerenia poate exterioară, dar înăuntru, cum stai înăuntru? Că acolo e problema. Știți, de multe ori spunem noi, păi am făcut, am dat, dar cu smerenia. Știți când vezi că un om care nu poate să asculte de altcineva, nu neapărat de cine vreau eu, ăla nu e unul smerit. Eu dacă nu pot să ascult de alții, nu sunt smerit. Și spune cuvântul Domnului să fim împodobiți cu smerenia. Auzi, nu să se vadă smerenia așa din când în când, din când în când. Împodobit e ca și bradul ăla de Crăciun, care îl împodobești că e plin de lumini. Nu vezi numai lumină și globuri. Ei, așa ar trebui să fie smerenia. În stânga mea, în dreapta mea, pe mine, în spate, în față, tot să fiu plin de smerenie. Și să pot asculta și să mă pot duce liniștit pe calea mântuirii. Și dacă am rânduială în viață și am ascultare, pot să fac, dar dacă nu, nu pot. Cuvântul Domnului ne mai arată un lucru care vreau să scot în evidență în seara zilei de azi. Uitați la versetul 42, tot din Ioan, capitolul 8, ce spune cuvântul Domnului. Iisus le-a zis cărturarilor și fariseilor: dacă ar fi Dumnezeu Tatăl vostru, auzi cum ea, dacă ar fi Dumnezeu Tatăl nostru, Tatăl vostru, frate și soră, dacă ai fi tu copilul Domnului, m-ați iubi și pe mine. Auzi ce spune, ce le spunea. Căci eu am ieșit și vin de la Dumnezeu. N-am venit de la mine însumi, ci El m-a trimis. Știți? Ăștia tare se băteau cu pumnul în piept. Păi noi suntem sămânța lui Avram. Păi eu sunt din familie, am auzit de multe ori declarații de felul acesta, din familie penticostală, părinții mei, bunicii mei, străbunicii mei, și așa, și așa, și mergem din neam în neam. Că el, și nu-i rău, e foarte bine, dacă ești așa. Dar dacă tu spui baza în asta, neprihănirea ta stă în asta, că tu faci parte din seminția lui Avram, cum făceau evrei atunci, păi, dăm voie să spun că în Roman, capitolul 3, acolo cuvântul Domnului ne spune că adevărata tăiere împrejur e a inimii. Roman, capitolul 2, mă scuzați. Haideți să citesc că e mai bine. Iudeu nu este acela care se arată pe din afară că este iudeu. Și tăierea împrejur nu este acela care este pe din afară în carne. Că asta e ușor de făcut. Te duci la doctor, s-o făcut-o și gata, ești iudeu, zice. Du-te mai departe, poți să faci ce vrei. Și uitați, ci iudeu este acela care este iudeu înăuntru. Și tăierea împrejur este aceea a inimii, în duh și nu în slovă. Ei, tăierea împrejur a inimii
mele tu nu o vezi și eu nu o văd pe a ta. Asta e tare interesant. Nu pot să o văd, dar să văd roadele ei. Dar nu pot să văd. Că așa pot să maschez tare bine și să vin, știți, de multe ori am mers la adunare cu nepocăiți, și bărbați și femei, dar foarte ușor puteai să le dai ceva pe cap și o fustă și zicea, asta e pocăită. Dar pe ea nici nu știa să se roage, nu știa nici să cânte, nu știa nici cuvântul, nu știa nimică. Și ziceam că e cea mai mare pocăită dacă o vedeai în adunare, că nu o cunoșteai. Păi vin din alt oraș, puteai să spui, și aici e soră cu noi. Dar ce soră să fie? Că e numai pe din afară, pe din într-o tăierea inimii prejur, nu are loc deloc. Nu a avut loc. E ușor exteriorul să-l faci așa cum spune cuvântul Domnului, o formă de evlavie. Dar unde e puterea? Unde e puterea cuvântului în viața mea, în viața ta? Pentru că dacă ai tăierea împrejurul inimii, ești un Dumnezeu care scoate laude, cuvântul Domnului spune, de la Dumnezeu, nu de la oameni. Slăviți să fie numele. Cuvântul Domnului ne spune la versetul 42, cum am spus, dacă ar fi Dumnezeu Tatăl vostru, m-ați iubi și pe mine. Deci dacă Dumnezeu ar fi Tatăl meu, aici în locul Domnului Iisus Hristos ar putea fi oricare care copilul lui. Oricare. L-aș iubi pe oricare. Ei, problema asta e și aici și cred că pretutindeni. Iubirea. Vă spun, nu le împachetez. Nu vă spun că o să fie bine, o să fie așa, o să facem așa. Fraților, e atât de puțină iubire în ziua de astăzi între pocăiți, încât doare. Și știți cum doare? Și se vede prin ruperile care se fac. Aia nu iubire? Să nu spună mie ceva că iubire și nu mai face o biserică. Și vă poftim la noi la biserică. Păi mă poftești. Păi exact degeaba. Dragostea nu stă în vorbe, frate și soră. Dragostea stă în fapte. Iubim de pe buze. Am văzut de multe ori, mulți, hai să slujim împreună Domnului. Păi da mă frate, noi nu ne înțelegem bine. Lasă că trebuie să dea bine la popor. Apoi dea bine la popor, de la mine, pe mine nu mă interesează lucrurile astea. Cum să slujești cu cineva cu care nu te poți înțelege? Cum să mergi să faci o lucrare când nu poți cădea cu cineva la îndoială? Cum? Nu merge. Ajungi fățarnic, ajungi viclean, ajungi în stări tare dureroase. Spunem că ne iubim. Și ne iubim tare mult. Așa spunem. Nu știu cât o credem și cât o practicăm. De ce trebuie să ne iubim? Știți? De multe ori oamenii se iubesc pe ei pentru că îl iubesc pe fratele că m-a ajutat. O iubesc pe sora că mi-a făcut. Îl iubesc pe ceilalți pentru că mi-a dat. Oare de asta trebuie să iubesc? Asta e iubirea adevărată? Asta e iubirea care vine din Dumnezeu, îți copleșește inima și poți să o reverși mai departe? Pentru că ți-a făcut? Îl iubesc că e din biserica mea. Hai să-i fac că vine la mine la biserică. Aia nu iubire, frate și soră. Aia e dorință de, știți cum spunea cuvântul Domnului odată, le spunea că unii dintre învățătorii legii ar fi mers cu alții mult și bine. O milă, două, trei, cinci, cât trebuia numai să-i facă tovarăși de slujbă cu ei. Păi așa și eu. Mă duc cu tare ca să vină la mine la biserică. Și zice, spune, mă, dacă vine la mine la biserică, atât de bine de numai. Păi măi, înseamnă că mi-am greșit ținta. Păi eu, pe omul ăla, pe femeia aia, pe bărbatul ăla, trebuie să-i duc la Hristos, nu la biserică. Că după aia mergem la adunare, e tare bine. Dar eu duc la biserică. Și apoi în biserică, de acolo nu mă mai interesează el. Fie ce-o fi. Păi cuvântul Domnului spune, faceți ucenici și lăsați să se descurce în viață. Și lăsăm să se descurce, nici nu avem treaba lor. Nu ne interesează. Dar ne interesează, frate, cum nu ne interesează? Păi măi, frate, dacă îl iubești pe un frate, de ce n-ai nicio legătură cu el și nu mergi din când în când să stai de vorbă cu el? Știți? Un caz recent. Eu mă duc la lucruri concrete, nu mă duc la povești și nici la auzite. Caz concret. O trecut în veșnicie fratele, cel ce a fost fratele Bebe, da? Păi eu când am auzit la câte zile a fost găsit, mie mi-a fost groază că-s pocăit. Păi cum? Atâtea zile și noi pocăiți n-am știut niciunul. Eu nu mă refer la cei care nu au o legătură strânsă cu el, pentru că nu toți putem să avem aceeași legături unii cu alții. Dar un grup de 2-3 tot să înțeleg unii cu alții și să treacă 3 săptămâni și să nu fie găsit omul. Păi frate și soră, mi se umple fața de rușine mie, personal. Păi dacă s-ar fi spus la știri că a fost găsit și era din biserica penticostală, mai aveam eu curaj să mă duc să-i spun la cineva, mă, eu sunt penticostal. Păi cum să-i spun așa ceva?
Că și spunea, uite ce s-a întâmplat la voi. Asta e. E dureros. Dar asta, lucrurile astea se întâmplă. Și nu vrem să vorbim despre ele, că ne e jenă și ne e rușine să vorbim. Dar dacă nu vorbim, cum le reparăm? Pe din spate nu le reparăm. Vă spun eu că nu le reparăm. Iubim de pe buze. Știți? La un moment dat, în Isaia, capitolul 29, mustră prin profeție Isaia, de cei din vremea lui, Isaia 29, cu versetul 13, uitați ce spune cuvântul Domnului aici. Domnul zice, când se apropie de mine poporul acesta, mă cinstește cu gura și cu buzele, dar inima lui este departe de mine și frica pe care o are de mine nu este decât o învățătură de datină omenească. Când se apropie de mine poporul acesta, auzi? Când se apropie de mine fratele, când se apropie de mine sora, unde e oare cu inima? Știți? Eu nu pot să judec să zic unde e, dar văd. Și tu vezi unde e cu inima. Și eu văd. Că vezi când se apropie doar cu buzele și doar la nivel intelectual și atât. Vezi și simți lucrul ăsta. O trec cu fratele Bebe în veșnicie. S-a dus frasa la mormântare. Eu am avut o legătură foarte puțină cu el și n-am fost la mormântare. Și am pus întrebarea, pentru ce să mă duc? Pe cine să mângâi? Familie nu a avut. Și să fiu acolo să arăt dragoste. Păi de aici n-am arătat-o cât o trăit. Ce am făcut până atunci? Ce am făcut cât o trăit? Așa suntem noi. Știți că mulți români îți plecați din bisericile românești datorită lipsei dragostei. Vă spun. Și dragostea dovedită, nu dragostea de pe buze, cum spune cuvântul Domnului. De-aia îți plecați mulți români. De-aia îți plin de vânătăi unii și nu mai vor să audă de români. Că lipsește dragostea, frate și soră. Ar trebui să plângem și eu, în primul rând, eu și restul. Și am auzit, când unii au mărturisit, au plecat atâția, zice, din cauza mea din biserică. Eu am auzit cu urechile mele. Și am zis, măi, și omul ăsta stă mai departe și slujește și nu are nicio treabă. Nu, a trebuit să plângă într-una și să meargă după ei, să facă ceva, să-i ajute. Și tot noi, după ce pleacă oamenii, că nu le arătăm dragoste, și ce facem? Când îi vedem pe stradă și ne ocolesc, dar ce are fratele ăsta cu mine? Păi nu are nimic, că tu ai făcut să nu ai, eu am făcut să nu aibă nimic. Da, bă, dar de ce mă ocolește? Păi dacă l-am bătut toată seara când a venit aici la adunare și am spus că nu-i bun, că nu știe nimic, că nu poate, păi ce vrea, să vină să-mi aducă flori? Păi nu, și-o stat aici, o stat un an, o stat doi, o stat cinci, o stat zece și la fel a fost tratat. Dar știți că întotdeauna există un prea târziu. Noi credem că nu există prea târziu. Există un prea târziu la oameni, la Dumnezeu nu există niciodată câtă vreme trăiești, dar la oameni totdeauna există un prea târziu. Și prea târziu ăla nu mai poți schimba pe urmă. Și după aia o să plângi și o să plâng o viață întreagă de ce n-am făcut și nu mi-am arătat dragostea față de semenul meu. E greu să-ți arăți dragostea, că dragostea se consumă și se jertfește. Când eram în lume și eram tânăr, știți, aveam 4 prieteni, cu mine eram 5, umblam încoace și încolo. Păi noi nu eram pocăiți, măi frați și surori. Eu nu puteam să mă duc fără prietenul meu nicăieri. Nici el nu putea să meargă fără mine. Păi el, bă, nu, până nu vine și cu tare, nu mă duc. Și mă aștepta acolo 4, sau l-așteptam pe altul, sau pe alții 2. Aici, păi, bă, dacă nu vine, e treaba lui, zice. Păi, e treaba lui, dar nu-i durerea ta. Ba, mă doare, dar se vede că te doare. Atâta te doare, știi tu că te doare, nu spun eu. Treaba lui, zice. Și e dragoste. E mare dragoste. Știți? La un moment dat, David, când i-au adus vestea despre Ionatan, îl jelea tare. Îi spunea despre Ionatan că a murit cel care îl iubise mai presus decât dragostea femească. A avut o dragoste pentru David, acest Ionatan, fiul al împăratului. Păi Ionatan și-a arătat dragostea prin fapte față de David. Și-a arătat-o. Aici mulți oameni, am observat, mulți oameni aici, mă refer la societatea în care trăim, ușor spun, te iubesc, ușor spun, dar nu-ți arată? Sau foarte greu ți-o arată? Păi vreau să vă spun că vorbele nu încălzesc pe nimeni. Niciodată.
îți pot fi vorbe în vânt, așa cum spunea prorocul Isaia poporului de atunci. Vorbe, păi mă iubește. Dar uite ce a spus despre mine. Mă iubește și mă vorbește la de rău. Mă vorbește și dă telefon la ala și zice că am greșit sau am păcătuit. Dar mă iubește, omul de nu mai poate. Și când mă vede, mă și îmbrățișează. Și el zice că iubire. O fi ceva. Nu știu. E greu să iubești cu fapta, pentru că trebuie să te cheltuiești pe tine. Fapte 21 cu 13, cuvântul Domnului. Uitați cum își manifestau frații dragostea față de Pavel. Atunci când trebuia să se spartă de ei și Pavel urma să plece la Roma. Atunci Pavel a răspuns, ce faceți de plângeți așa și înrupeți inima? Eu sunt gata numai să fiu legat, chiar și să mor în Ierusalim pentru numele Domnului Iisus. Păi ăștia plângeau că mere Pavel de la ei. Plângeau? Nu, Pavel, nu vrei să mai stai la noi o zi sau două? Ați întâlnit în viața dumneavoastră frață așa, care când te-ai dus de acolo, poate nu s-o spune niciodată că te iubește. Dar a început să plângă. Ăla te-a iubit cu adevărat. Ăla a simțit pentru tine și a simțit în durerile și necazurile tale și chiar în bucurile tale. Unde sunt oamenii care plâng când se despart unii de alții? Eu am auzit expresia, bine că pleca așa din biserică, că face numai probleme. Am auzit expresia asta, din păcate. Bine că nu mai vine, bine că nu mai slujește, bine că nu mai... Dar el iubește. El se topește dor după Hristos. Și cuvântul Domnului spune aici că dacă îl iubești pe Dumnezeu, îți iubești și aproapele. Dar dacă nu, cum să-l iubești pe aproapele tău? Ne place să iubim, știți, totdeauna așa ne place la noi oamenii. Să iubim pe cei din Africa. Sunt acolo, în Africa. Să iubim pe cei din Spania, din România. Și când mergem în România, iubim pe aia din Canada. Băi, atâta de bine la biserică în Canada, spunem, atâta ne bucurăm cu frații din România. Bă, și când vii în Canada, deja ești altfel. Bă, dar păi, uite, ce ai spus când ai fost în România, că tu te bucuri de nu mai poți în Canada. Sau invers. Sau și lucrurile astea se întâmplă numai din Canada în România și din Europa în România. În biserica în care el e cel mai bine. Dar numai când nu e acolo. Când e acolo, să schimbă un pic lucrurile. Nu știu de ce. Și uitați... Îi spune cuvântul Domnului la Ioan. Cine iubește, Ioan, 1 Ioan capitolul 2 cu 10. Cine iubește pe fratele său, rămâne în lumină. Și în el nu este niciun prilej de potignire. Uitați, nu-i afișat, vă mai citesc o dată. Cine iubește, nu cine zice că iubește. Mă, mi-a zis asta că îl iubește pe ăla. Păi ți-a spus că îl iubește, dar tu nu știi când, cum să îmbrățișează când se întâlnesc. Nu merge pe ce spui, merge pe, pe faptul autentic, sentimentul ăla de dragoste care îl ai față de aproapele tău. Mă, să face stăruință. Păi nu mă pot duce la stăruință fără fratele meu care n-are Duhul Sfânt și nu am nicio. Nu mă duc, mă, fără el, mă. Și stau de el până poate să vină și el. Lasă-l dacă, mă duc eu, zice. Lasă-l pe el acolo. Dar el îl iubește, el nu mai poate. Păi, dar de ce nu lucrează Domnul? Că eu am venit la stăruință și Domnul nu mi-a dat. Păi dacă nu-L iubești pe ăla și nu te sacrifici pentru El, să fie și El cu tine, sau să fii tu cu El acolo, să te rogi. Știți? Când Dumnezeu îl trimite pe Moise să izbăvească poporul lui Israel din Egipt, îi spune în Exodul capitolul 4, versetul 14. Îmi place tare mult ce spune lui Moise. Exodul 4, 14. Uitați, atunci Domnul se mânea pe Moise și a zis, nu-i oare acolo fratele tău, Aron, levitul? Știu că el vorbește ușor. Iată că el însuși vine înaintea ta și când te va vedea, se va bucura în inima lui. Auzi? Asta se întâmplă dacă ești un frate adevărat și îți iubești frații. Când îl vezi pe fratele tău și pe sora ta, te bucuri în inima ta. Și poate nu chiar în momentul acela zi să-ți exprimi sentimentele de dragoste care le-ai față de el, dar trece o vreme și te mai întâlnești o dată și mai, până la urmă tot îi spui. Îi spui, într-un fel sau altul, îi arăți prin faptele care ai posibilitatea ca să îi arăți că ții la el, că îl prețuiești, așa cum îi. Că știți ce ne place de multe ori? Se prețuim pe cei ce ne prețuiesc.
Să iubim pe cei ce ne iubesc. Să facem bine celor ce ne fac bine. Așa e omul. Așa e omul înclinat. Și așa vrea omul să rămână confortabil. E greu să iubești când nu ești prețuit. E foarte greu. Dar se poate. E greu să alegi după oameni, știți? După unii, și asta e interesant, merge fratele X din biserică, că nu-i place în biserică, să supără pe cineva, pe ceva, are un litigiu, știu ce are, se duce. Bă, și îi vezi pe 2-3, că pornește cearta, că s-a dus fratele, s-a dus în biserică. Mere altul, mere fratele Y. Că când mere ăsta nimeni nu duce nimic. Nici mă, dar unde? Nici nu întreabă de el măcar. Îți dai seama atunci de dragoste. Nu trebuie multe cuvinte să-ți dai seama că e iubit un om sau nu iubit, nu datorită faptului a ceea ce face, ci a ceea ce îi, copil de Dumnezeu. Pentru că de multe ori ne place să iubim pe cei ce fac ceva, pe cei ce ne dau ceva, pe cei ce slujește și iubește. Zice, bă, îl iubește pe la poporul, bine, dar pe ăla din spate de ce nu-l poate iubi? Că nu face nimic. Păi, dar și ăla e copilul Domnului. Ăla dă din puținul lui la colectă pentru partea săracilor. Ăla face niște lucruri care poate cel ce predică nu le face niciodată. Poate ăla se roagă mai mult decât cel ce predică într-o săptămână. Poate postește mai mult. Poate citește cuvântul Domnului mai mult. Știți? Dumnezeu. La Dumnezeu nu este, știți, aici noi avem slujitorii, fiecare biserică are slujitorii ei. Slujitorul bisericii. Ei, dar slujitorii Domnului. Sunt toți copiii Domnului. Nu credeți voi că merge cineva înaintea Domnului la judecată și zice, eu am fost păstor, zice, sau eu am fost diacon, sau eu am fost prezbiter, eu am prorocit, Doamne. Ești copil de Dumnezeu, atâta ești. Poți să te crezi tu mai mare, poți să crezi că ești mai deosebit, e treaba ta. Potrivit cu cuvântul lui Dumnezeu spune că tot ce au crezut le-a dat dreptul să se numească copiii de Dumnezeu. Asta ești și asta sunt. Știu că la mulți nu le place. Ei cred că au favoritisme pentru că Dumnezeu a chemat să facă o lucrare. Dumnezeu nu face favoritisme la nimeni. Suntem toți care facem ceva în biserică sau în afara ei, niște robi netrebnici. Și nu merităm. Nimic nu merităm. Eu vă spun clar. Nici eu, în primul rând eu, nu merit. Dacă dumneavoastră credeți că meritați ceva, Dumnezeu să vă binecuvinteze. Eu nu merit nimic. De multe ori v-am spus, mi se umple fața de rușine să spun că fac parte într-o anumită biserică care nu-și exprimă dragostea față de societate, față de aproapele, față de cei din jurul ei. Pentru că ăsta e adevărul. Pentru că uitați la cum stăm în adunare, ne bucurăm în cântare, în rugăciune, în cuvânt, dar ce facem cu cei de afară? Asta e durerea mea de mulți ani de aici în Canada. Cât s-o pocui din lume? Cât am ieșit afară să ducem Evanghelia celor nemântuiți? Cât am ieșit afară să ducem o bucată de pâine și o ciorbă la cel care nu are? Cât? Deloc, vă spun. Asta e adevărul. Și orice s-a încercat, n-ai avut cu cine. Dar iubim. Nu iubim. Dacă am iubit, am fi altfel. Dacă am iubit, am simți cu cel care cade în păcat și fratele nostru. N-aș putea să spun că așa-i trebuie. Pentru că azi cade el și mâine cade eu. N-aș putea să spun că X e mai bun decât Y. Știți? Când am auzit că societatea din ziua de azi a clasificat așa generațiile și a spus generația Z, generația X. Și m-am gândit prima oară când am auzit generația Z că e generația la zi. Așa mi-a venit mie în cap. Dar nu e așa. M-am gândit, eu nu fac parte din generația asta Z, dar e greu. E foarte greu pentru că oamenii cel mai mult se bazează pe ceea ce au auzit. Mă, cred că au spus așa. Nu crede ce au spus. Ce ai auzit oprește de la ceea ce ai auzit totdeauna cu cine vorbești. Încearcă să înțelegi că rânduiala din viața ta din adunare îți potrivi cu cuvântul Domnului. Rânduiala care trebuie să o ai în viața ta nu e inventată de un om, e inventată de Dumnezeu și încă din vremuri străvechi. Dacă rânduiala după cuvântul Domnului, ne duce la ascultare și putem să ascultăm, să știți că cu siguranță suntem copiii Domnului. Dacă putem să iubim cu adevărat, nu de pe buze, să arătăm că iubim, să arătăm că
Nu putem să facem nimic fără cel din stânga și fără cel din dreapta. Să arătăm că nu, știți, de multe ori ne place să credem că noi suntem mai grozavi, eu sunt mai grozav decât celălalt, eu pot mai bine decât celălalt. Asta e tendința omului. Dar dacă ne-am vedea măsura și limita, l-am iubit pe celălalt care nu face, credem noi că nu face nimic, l-am iubit mai mult decât, știți pe cine? Decât pe noi înșine. De multe ori aici e problema. Ne iubim pe noi înșine și iubim mai mult slujirea decât pe Dumnezeu. Și credem că dacă slujim, suntem totul. Dacă putem să facem ceva, noi suntem cei mai grozavi. Și iubirea contează atât de, slujirea contează atât de mult pentru noi, că nu mai contează ce facem în afară. Să slujim numai. Și să slujim, și să slujim. Și dragostea? Unde-i? Unde-i dragostea cu care ne lăudăm? Unde-i, unde-s românii care trebuia să fie aici și au plecat? Și sunteți? Unde vor mai merge și alții? Acolo-s. Pentru că nu dăm dovadă de ceea ce trebuie să fim. Dumnezeu să aibă milă de noi și să ne binecuvinteze. Amin. Amin. Slăvit să fie Domnul! Avem un cuvânt pe care Apostolul Pavel spunea iudeilor. Și le spunea așa. Și cuvântul acesta se potrivește la fiecare, că încă n-am ajuns niciunul de săvârșit în dragoste. Dar cuvântul lui Dumnezeu ne sfătuiește la ceva și spune așa. Pocăiți-vă, dar și întoarceți-vă la Dumnezeu, pentru ca să vi se șteargă păcatele, ca să vină de la Domnul vremuri de înviorare. Iată ce ne cere Dumnezeu să facem și Dumnezeu să ne ajute. Haideți să ne ridicăm acum în picioare, cântăm o cântare spre slava Domnului și în timpul acesta vom face și colecta pentru după masa aceasta. În urmă, grupul de surori va avea o cântare spre slava Domnului. Fratele Damian și sora Iulia au o cântare spre slava Domnului, tinerii au o cântare spre slava Domnului, fratele Alex, două cântări spre slava Domnului și în urmă, ultima cântare, sora Mimi și fratele Daniel vor avea o cântare spre slava Domnului. Haideți să ne închinăm prin cântare cu darurile noastre și tot ce avem în parte.
te-ai fi dușmanul lui, te trezești plângând. Când te uiți în fața lui și vezi toate mâini, chiar te-ai fi dușmanul lui, te trezești plângând. Ascultăm punctele care au fost puse. Crește-mi încrederea, Doamne, ziua cea grea, când de teamă toți vor fi cuprinși. Unii vor alerga viața pentru a-și scăpa, dar atunci va fi prea târziu. Cei ce
că ne găsim în această seară prin harul și bunătatea lui Dumnezeu în casa lui și împreună cu soția zicem că Dumnezeu să vă binecuvânteze pe toți. Aș vrea să cântăm cântarea asta, să lăudăm pe Dumnezeu. Și cântarea spune: păzește-ți piciorul străine când vii în cortul întâlnirii. Și dacă știți cântarea, te rog, vă rugăm să cântați împreună cu noi și Dumnezeu să fie slăvit. Amin. Piciorul străine când vii în cortul întâlnirii. Aici este ceasul Dumnezeului viu, cetatea nemuririi. Aici este poarta cerurilor, e calea ce duce în sus. Aici este regele regilor, aici domnește Iisus. Aici vin acei cu dureri și necaz, aici vin acel care plânge. Aici vin acei cu lacrimi pe obraz, spălați în Sfântul Sânge. Aici este poarta cerurilor, e calea ce duce în sus. Aici este regele regilor, aici domnește Iisus. Aici este poarta cerurilor, aici vin măriți cu durere. Aici vin bătrâni necăjiți și sărmani, să simtă Iisus mângâiere. Aici este poarta cerurilor, e calea ce duce în sus. Aici este regele regilor, aici domnește Iisus. Aici e puterea ce mișcă chiar mâți, puterea de la biserica celor întâi născuți, cântând de Osanale. Aici este poarta cerurilor, e calea ce duce în sus. Aici este regele regilor, aici domnește Iisus. Aici vin bolnavi și cei disperați, vin cei ce doresc vindecare. Cei miluiți de demoni curați, aici este scăldătoare. Aici este poarta cerurilor, e calea ce duce în sus. Aici este regele regilor, aici domnește Iisus. Slavă.
ți-o dau, Hristos, ca să-ți slujească ție. Doamne, ce-aș putea să-ți dau în schimbul jertfei tale? Inima mea ți-o dau, Iisus. Thank you.
pe ochi mai uns cu tine. Cu cât eu am fost mai or, cu atât tu, cu atât tu mi-ai dat lumină. Doar din toate în cer, le păstrezi tu pentru mine. Nu mi-e dor de tot ce-mi dai, cât mi-e dor, cât mi-e dor, Doamne, de tine. Slăviți să fie Domnul! Să fii înălțat.
mi-ai arătat ce e iertarea și cum să lupt până la sfârșit. Oricât de mare ar fi încercarea, să știu că tu m-ai mântuit, să cred de plin în orice clipă că e soare după nori. Tu ești Domnul meu, e Salvatorul meu. Nimeni și te voi lauda cu toată ființa mea. Vrednic ești, Iisus, să fii înălțat. Și împreună tu ești, tu ești Domnul meu, e Salvatorul meu. Nimeni și nimic nu e ca Dumnezeu. Te voi lăuda cu toată ființa mea. Vrednic ești, Iisus, să fii înălțat. Amin. Haideți să ne ridicăm în picioare. Și socotesc că este bine ca să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru cuvântul pe care ne l-a spus, pentru mângâierea pe care ne-a dat-o prin cântări și prin tot ce a făcut Dumnezeu și în această zi pentru noi. Așa cum stăm în picioare, îi mulțumim lui Dumnezeu pentru toate. Amin. Vă rog să ocupați locurile. Vreau ca să vin înaintea voastră cu anunțurile pentru săptămâna în care intrăm.